Dă internet în urmă. Ăsta vreau, așa vreau. Ăsta e. Este. 97. Hai. Când nu-ți vine, te rog, dă internet. Da. Nu, asta și spun, nu spun eu. Uite, când ți-am dat la aia în spate, trebuia să spun, dă să trec. Da. Nu, afară. Mă stică, hai ce joc. Ne bate bunul. Da? Dar la Dinamo așa se dă. Mersi. Afară? Da. 10-8? 10-8. Hai. Bravo, băi! Bravo, Mihai! Bravo, hai, nu nimic, trebuie să luăm acum. Vai, Coșele, dă-i în ele! Acolo tu trebuie să vii la ascultat. Da, știu, mă pregase. Bine, încerc să mă retrag, că decât dacă dă pe partea asta. Știu, da. Dar mie că vă las pe voi doi în spate și eu mă retrag puțin mai față. Hai că vorbesc ăștia mult de tot, frate. Mă omor când vor pe Tactici. Oh, bine, bă, Aline, bă. Bravo! Bravo, bă, Aline. Eu! Vorbit? Hai! Nu! Este, da, bă. Nu! A doua la rând care o dau așa. 12-9. Hai, atent, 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 hai! Ăla-i. Bravo, bă, bravo, Mihai. 13-9. Nu te grăbi, da? Dacă ai putea pe mijloc să dai la poartă, ar fi perfect, că ăla să ferești, da, să ferești. Bravo! Eu! Haide! Ia uite-l! Hai, păi ce cauți aici? 14-9. Uite, băi! Uite, bă, cine ne bate, băi! Am vrut să dau cu Jumbo, zic că e în soare, dau tot cu tine. Oh, ce? Tot direct. Bravo. Bine, bă, Aline, bă. Tu! Lasă acolo! Lasă-l. Lasă-l. Bine, bine. Așa, așa! Lasă-o! Sui gura, mă. Dau și-n pom. 4-0. Luăm 4 la N-are rând. nimic. Eram eu pe ea, dar... Hai luăm, de ce să nu vedem? N-are cum să ne facă. Bravo! Noi o facem. Lasă-i să atace! E bine. Lasă acolo la ei. Dă-i! Știam că dă, dar nu aveam timp să mă retrag. Acum am putea să-i pune capac? Are da. Nu capac. Dar cine e capac? Dacă nu știi, Dacă vrea el, să-i pune. Eu nu știu. dacă vroia... Deci, Lasă-o! Adi, tu? dă-i! Bine. Tu? Tu? Nu poate! Băi, ce bine! 4-2. 4-2. Calm. Dai! 4-3 de om gura, mă. Hai, nu nimic, da. Bine, Dă-mă eu. sus ceapa, da, mă. Că Știu așa, și eu. dacă... Hai, nu, el. N-are nimic. Așa, hai.
Da. 4-4. De la 4-0, 14-9. Eu. Du-te! Hai, Calm. facem. Acolo, bine. Este, mă! Bravo, bravo! Ți-l-am găsit pe alea două. Aveți 5-4. Da. Eu. Mă bag. Bravo, băieți! Bine, tată, bravo! Bravo, bă, ați fost mai bun! Hai, Biță! Nu, mă, am fost mai slab, bă. Mai am fost mai bun. A fost mai bun, ce să mai... Nu Ai ăsta, mă, pierdut la poză, băi! Ați fost mai bun. Avea o echipă mai bună, da. Jocul cu cea așa. Bă, bine, nu e ce să echipă, eu cu tine și cu tine și... Păi n-am că eu nu mai joacă. Și jucai ei doi cu Biță. Biță pe spate, el a ridicat și aia și Mihai l-a tras. Era greu. Dacă juca tras, chiar e mai bine. Ai poze? Ai poze? Bă, ce bea? Ce le știu? Bune, ele sunt bune, dar grele. Sunt bune, că sunt Hai, bune. Biță! Uite, acum, ăsta alea de... Hai! Ce mă, desfaci? Da, da, alea țin căldură. Hai! Hai, Biță! Hai! Duminica viitoare vine și Totolinio. Foarte bine, bravo lui! Echipele mai echilibrate. Hai, vine și Mari. O să fim mai mulți la aia, jucăm seturi de 11 care. Sâmbătă nu pot să vin, sunt plecat la Păi nu, sâmbătă... Voi putea să jucați, da? Duminică, nu știu dacă jucăm Vă duc la o mănăstire. Ce mărimei trebuie? Când ajung acasă, ce mărimei trebuie? Chiar vrea să cumpere. Biță, Te sun. biță, lasă-ți bere, treci pe spate. Bă, de ce să ne chinuim? Începem alt. Puneați la noi. El a zis, a zis. Jumbo, îl lași pe el la tras? Nu mai stau pe spate. Păi nu, dă pe spate, corect. Da, și vedem dacă nu mergem. Oricum, chiar dacă... Și acolo cine intră? Alin? Alina mai joci, bă? Hai, Alinei! Facem 2 din 3 băieți și după aia terminăm. Ha? Una din urmă, ce mai indicat. Una din. Decât un set? Nu vreți, dacă vreți să un set. Nu știu dacă mai mai știu, dacă... E obosit și el, a venit din Germania. 2 de 3 până la 6. E și nu e obosit, că e și bună. Costel pe bară se duce până la bere, asta zice Alin. Jucam după 3. Hai, Aline, hai. Ha, servici. Vreți să le dăm 2 înainte, mă, la ăștia 3? Hai!
drumul? Gata! Te rog. Gândește prea mult. Gata! Avem una! Pare greu. Ce dați? Pare greu de toți. Deja! Cheamă ce mă bagă. Cheamă ce mă bagă. Și eu, da. Mă las, că ați câștigat Oh! Mersi, da, da, corect, bravo. Simt că Da, face da, doar da, un meci mare. ai dreptate. Prietene! Că te Bă, faci. ce-a luat. Băi, Da. da. Sunt lângă tine aici. L-a sărit! Bravo. Nu trage! Pardon, Aia n-am tras, că ai zis, că te-am ascultat. Băi, ce zici? Gata! Ce-o la mișto, la nu. Nu trage lăscărică! Îi trage doar seama ca să fiu lăscărit. Ah! Aia! Jumbo, nu ne lăsăm! 2 de 3 nu. Hai jucăm unul și tare vedem. Ăsta! Nu vede Jumbo. Gol. Mamă, A sărit Ioane. mamă. A sărit. Ioane, ne-ai mai adus ăla să suflăm? A luat o coajă de nucă. Da. 3-1. 3-1, aoleu, 3-0. 2-0. Hai! Ce? 3-1, E 2-0, băi. e 3-1, hai, Alin! Haide, mă. Hai să mergem.